Cine e atât de ignorant să nu reîntotdește cu talentul magic al magicii puternice? Și cine oare că se află în fața celui mai bune magicieni de un cap planei special? Oh, cine se crede oară? La, ca timp cu toții de toate tăi! Bine, nu te-ai aflat, nu ai văzut cum au reacționat față de Cristi? Nu vreau să creadă nimic că mă dau mare. Așadar, mare și puternică Cristi, noi, Cristi mai bune decât mare și puternică Cristi. S-au răut talent la magie? E bine, haide, arată-mi mie ce pot să fac. Arată-mi ce să fac. Cine e? Ești doar o năbuitare știință din peribil. Nu am nicio putere magică. Eu am... Asta e una nouă. Știam că te pricep la vrăji, dar nu chiar așa. Îmi pare rău. Vă rog să nu mă urâți. Să te urâm? Dar ce vrei să spui, draga mea? Știu că ce mult aspirațiile în care Cristi s-a dat un spectacol cu trucurile magice să-mi crezi. Stai, magia n-a de nimic. Așa că ți-mi place să reprezint. Suntem mândri să fii prieten cu unul con atât de puternic. Și după ce ai dus să te urta la bărleagul ei, vedem. Știam că te pricep la vrăji, dar nu chiar așa. Îmi pare rău. Vă rog să nu mă urâți. Să te urâm? Dar ce vrei să spui, draga mea? Știu cât de mult admiră scenele în care Cristi s-a dat un spectacol cu trucurile magice să-mi crezi. Stai, magia n-a de nimic de face cu asta. Cristi e o gură startă, o ființă neplăcută, numai gura e de ea. Nu v-au deranjat vrăjile mele? Magia ta e o parte din ce reprezinți studul și așa și ne place să reprezinți. Suntem mândri să fim prieteni cu un unicon atât de puternic. Și după ce ai dus să te urta la bărleagul ei, suntem mai mândri. Serios? Aha. Wow, Doamne, cum ai știut ce trebuie făcut? Păi asta făceam când m-am căutat. Eram intrigată de laudele lui Cristi și cercetam problema prin cărți. Deci e posibil să pui să fucă o ursă mare de una singură? Ce ați văzut voi? Nu era o ursă mare, era doar un pui. O ursă mică, ăla era un pui? Și nu era bun să distrug, doar că era curios că cineva l-a trezit. Păi dacă aia era o ursă mică, atunci cum e o ursă mare? N-ai vrea să știi. Da, poate că ai spus să fugă o ursă mică, dar nu vei avea niciodată talentul uimitor, spectaculos, al mari și puternice Cristi. Lasă-mi tare! Poate că într-o bună zi îți va învăța